Salutare dragi prieteni și bine v-am regăsit la un nou clip, sunteți pe canalul Cornel Construct, dragii mei, în puținul timp care îl avem, încercăm să ne dedicăm cu continuarea proiectului nostru cu foișorul. Haideți să vă arăt ce trebuie să facem. Va trebui să aplicăm amorsa, o să dau cu R777, este mult mai calitativ în comparație cu Ceresit CT17, bineînțeles și prețul este pe măsură la bidon, este mai mult dedicată pentru șape. O să aplicăm această R777 pentru a amorsa înainte de șapa autonivelantă. O să treacă să dăm cu aspiratorul peste tot și apoi îi dăm bătaie cu amorsa. Am început deja aplicarea, menționez că o dau tot absolută, fără să pun apă în ea, deci exact cum e din bidon. Vedeți că în acea parte deja a început să se usuce. Asta e procedeul, o voi lăsa să usuce și după aceea vom aplica șapa autonivelantă, tot de la Ceresit, care este cu fibre raforțate. Am finalizat amorsarea, asta e partea care am dat-o ultima, vreau să vă arăt un pic. Aici am pus o grindă de asta și am pus puțină spumă ca autonivelantul să nu coboare jos. Da, este totul în regulă, foarte lucios. Când se va usca, peste câteva ore, o să-i aplicăm șapa autonivelantă. După cum am zis, este destul de târziu, vedeți că deja soarele încet încet apune, dar încerc să mă grăbesc în timpul puțin care l-am să fac și acasă să reușesc să finalizez. Deci vorbim de autonivelantul de la Ceresit CN68, care este foarte calitativ. O mestecăm. Acum mergem acolo să o întindem. Trebuie mers foarte încet ca să nu cumva să atingem pe cărămida aparentă. Și bineînțeles după aceea trebuie să dăm cu trafaletul să nu avem bule și să îl ajutăm să se niveleze mai bine. Cam ăsta e procedeul, haideți că revenim la final. S-a făcut destul de târziu, dar am reușit finalizarea șapei. Este totul în regulă, nu reușit să vedeți exact acum cum se vede, dar vă asigur că este ce trebuie și cu siguranță în următoarele clipuri veți vedea și șapa cum este.
Dragii mei, clipul scurt, dar și treaba scurtă. Rămâneți aproape de canalul Corect Construct și cu siguranță veți vedea finalul exact așa cum trebuie să fie. O seară frumoasă!